La începutul acestei săptămâni a apărut pagina mayasandu.com. Ați calificat-o ca fiind un fals. Totuși, eu nu pot să nu observ anumite similitudini cu ceea ce ați lansat astăzi, inclusiv la nivel de cromatică, inclusiv la nivel de mesaj. Admiteți o oarecare scurgere de informație din cadrul echipei dumneavoastră? Admit că suntem urmăriți și admit că cineva se teme de noi, suntem siguri de acest lucru. Această pagină și mesajele care vin de la această pagină, numele meu, sunt false. Sunt o, crimă cibernetică și eu am sesizat Procuratura, Ministerul de Interne și Centrul cu privire la protecție, care se ocupă de protecția datelor caracter personal. Este o tentativă din partea celor care le este frică că eu și oameni ca mine am putea să venim cu alte